Pentru prima dată în România a fost creată o limuzină pentru oamenii de afaceri. Biroul mobil are aproape 6 metri lungime, poate plimba 4 directori deodată și dispune de sistem de videoconferință, tablete și display-uri LCD. Duster Student Concept a fost proiectată de studenții de la Politehnica București, care și-au găsit deja un loc de muncă după această realizare. Dacia Duster birou mobil este un model unicat. Mașina nu este una de serie, dar dacă s-ar pune problema prețului, ar costa probabil cât 3 autoturisme normale. Punctul forte este dotarea multimedia. Fiecare director din cei 4 care pot merge simultan cu această mașină are masa lui de laptop, suport pentru tablete sau internet de mare viteză. Dacă vrea să țină legătura cu angajații lui, o poate face prin videoconferință de oriunde s-ar afla. Avem nevoie de două display-uri ca să ne vedem cu cei cu care comunicăm. Avem nevoie de o cameră web care practic urmărește persoana care vorbește. Avem nevoie de microfoane, avem nevoie de boxe, avem nevoie de internet. Motorizarea și mecanica mașinii sunt neschimbate, dar caroseria a fost mult modificată. Limuzina are aproape 6 metri lungime, 4 trape electrice pentru o lumină interioară mai bună, dar și climatizare specială pentru pasageri. Studenții din 3 universități românești au avut o misiune tehnică foarte complicată: să transforme un SUV Duster într-un birou mobil pentru oameni de business și au creat această performanță în doar câteva luni. Au reușit să lanseze prima limuzină românească 4x4. Aproape toți masteranzii implicați în proiect sunt acum angajați la companii auto de prestigiu. Scopul nostru este, sigur, în primul rând, să identificăm talente, studenți extrem de pasionați de industria auto și competenți. Potențial avem enorm, este însă responsabilitatea noastră a tuturor să avem grijă de acești tineri ca să-și atingă maximul de potențial. Deși vorbim despre un concept, mașina este omologată și circulă în România. Este folosită de manageri în drumurile lor de la București la uzina de la Mioveni.